Game HD. Am luat glaviu și m-a pus asta. Am crezut că mă dă șoc. E fain rău. Mă uit la Garfield. Da. M-a bătut. Să îl bătem pe bossul ăsta sau bosoros. Perfect. Mă uit pe ăsta că n-am văzut. Ce drăguță e oaspă. Oahlor. Furcă. Ăsta-i diavol. Cam răci și cam nașpa. Să vedem cât costă ăsta. Shadow Armor. Armura de umbră. Armură de umbră.
Că dacă ar fi armura umbrei, trebuia să scrie Shadows. Shadow apostrof S. Mai puțin și vine Moș Nicolae. Recea greșit stilul. Deci am 50 de secunde să fiu crazy. Wow. Dacă ar avea mișcarea ca să apel frame-ul, ce fain ar fi. Pe bun, acum tot e imposibil. N-au decât să fac Survivor. Înainte să mă apuc să filmez, i-am dat una, sau nu mai știu cum i-am dat. Nu, i-am dat aici sus la cap. Deci am luat toată viața instant. Fără la care. Să vă arăt. Are primele săbii ăsta. Ce faci, mă, enervezi? Zici că sunt gata să arunc. Hai, mă. Ha. Și că aici la peștele ăsta, un vierme, mâncarea preferată a mamei, când de fapt e limba lui Odi. Vedeți ce v-am spus? Da, nu prea mai vorbesc, mă uit și la desene și aici. Imediat e 1 ceasul. Super! Ne înarbăm la fel și începem cu aceeași mișcare.
What? M-a bătut? Nici n-am fost atent. Dacă vine să fac un Lego, mi-a adus mătușa mea când a venit din Constanța, că a fost plecat acum 2 ani, un an am senzația, un an. Mi-a adus un Lego și l-am făcut, am stat, m-am enervat că tot cădeau piesele, fai ce n-aș a fost. V-am zis că e bună. Deci cam atât cu acest episod. Pot fac unul și de Server Games. Deci deja asta are 18%. What the fuck? Dă-mi pe bateria, bine.